O altă situație, eroare, aș putea zice, frecvent întâlnită la pacienții cu diabet zaharat aflați în tratament cu insulină este nedozarea glicemiei. Pacienții nici dimineața, nici seara, nici altcândva nu își măsoară glicemia din diverse motive, fie lipsa testelor, teste insuficiente sau dorința de a evita durerea asociată testării glicemiei. Acest lucru va avea ca efect de cele mai multe ori glicemii semnificativ crescute, iar un echilibru glicemic suboptimal, menținut pe termen lung, așa cum am spus de atâtea ori și o repet, va duce la instalarea complicațiilor cronice, adică afectarea rinichilor, afectarea retinei cu instalarea chiar și a lipsei vederii la un moment dat și chiar cu posibilitatea apariției unor evenimente precum infarct miocardic, accident vascular sau gangrenă care va necesita amputații. Pentru a putea conduce tratamentul cu insulină, măcar o dată pe zi este nevoie să măsurăm glicemia dimineața pe nemâncate și în funcție de valorile glicemice vom crește sau vom scădea dozele de insulină conform cu algoritmul prezentat deja anterior. Mult succes!